Ați dat click pe acest videoclip pentru că sunteți obosit să alergați prin viață. Și știți ceva? Aveți toate motivele să fiți aici. Majoritatea oamenilor confundă viața simplă cu privarea, cu a avea mai puține lucruri. Dar ceea ce aproape nimeni nu spune este despre această schimbare de perspectivă mentală care schimbă totul. În următoarele minute veți descoperi de ce, chiar și făcând totul corect, vă simțiți încă copleșit. Și la final vă voi oferi un ritual de doar 30 de secunde care va sigila această nouă claritate în viața dumneavoastră. Un ritual simplu pe care îl puteți face chiar acum, astăzi. Opriți-vă o secundă, respirați, alergați atât de mult încât nici nu mai percepeți gustul cafelei de dimineață. Agenda dumneavoastră este plină, dar viața dumneavoastră pare goală. Atingeți obiective și senzația de gol revine în câteva zile. Este ca și cum ați conduce o mașină cu frâna de mână trasă. Mult efort, puțin progres real. Și dacă v-aș spune că problema nu este cantitatea de lucruri pe care le faceți, problema este lipsa de claritate cu privire la ceea ce contează cu adevărat. Simplitatea nu înseamnă a avea mai puțin, înseamnă a avea claritate asupra a ceea ce contează. Aceasta este reformularea care vă va schimba perspectiva astăzi. Gândiți-vă, când a fost ultima dată când ați simțit că trăiți cu adevărat, nu doar supraviețuiați? Când a fost ultima dată când ați fost prezent cu adevărat într-un moment? Probabil a trecut mult timp. Și nu este vina dumneavoastră. Întreaga societate este programată să vă facă să alergați din ce în ce mai repede. Dar aici se schimbă lucrurile. Veți înțelege acum 3 piloni fundamentali. Fiecare dintre ei este o piesă a acestui puzzle. Și când îi veți uni pe toți 3, imaginea completă va apărea cu o claritate impresionantă. Primul pilon. Încetiniți ritmul. Știu, pare evident. Dar rețineți acest gând, pentru că evidentul ascunde o capcană subtilă. Credeți că a fi mereu ocupat este sinonim cu succesul. Multitasking-ul a devenit sinonim cu competența. O agendă plină a devenit un trofeu social. Vizualizați această scenă. Luați micul dejun. Telefonul sună cu notificări. Televizorul este pornit pe știri. Răspundeți la mesaje în timp ce mestecați. Și la final, nici nu vă amintiți gustul cafelei. Aceasta nu este viață. Este performanță automată. Adevărata productivitate nu constă în a face mai multe lucruri în același timp. Constă în a face un singur lucru la un moment dat, cu intenție totală. Este ca diferența dintre a viziona un film în timp ce vă uitați pe telefon și a viziona un film la cinema, fără distracții. Experiența este complet diferită. Când vă concentrați pe un singur lucru la un moment dat, se întâmplă ceva magic. Timp, energie, prezență. Aceste 3 elemente revin în viața dumneavoastră. Încetați să mai trăiți în modul automat și începeți să experimentați fiecare moment. Cafeaua are gust. Conversația are profunzime. Munca are un scop. Microacțiunea dumneavoastră pentru următoarele 24 de ore este simplă. Alegeți o masă astăzi, doar una, și mâncați fără nicio distragere, fără telefon, fără televizor, fără muncă, doar dumneavoastră și mâncarea. Simțiți fiecare textură, fiecare gust. Pare prostesc? Încercați și spuneți-mi după. Dar cum să faceți asta când întreaga lume pare să ceară contrariul? Aici intervine al doilea pilon și acesta vă va zgudui structurile. Al doilea pilon. Curățați excesul. Acumulați lucruri de frică, frica de a pierde oportunități, frica de a avea nevoie mai târziu, frica de a rămâne în urmă. Dulapul dumneavoastră este plin de haine pe care nu le-ați purtat de ani de zile. Cutia dumneavoastră de e-mail are mii de mesaje necitite. Mintea dumneavoastră are 1000 de gânduri deconectate care se luptă pentru atenție. Este ca și cum ați încerca să vă faceți un bagaj pentru o călătorie luând întreg dulapul. Cărați atât de multă greutate încât călătoria devine o suferință. Și cel mai rău? Folosiți doar 20% din ceea ce cărați. Celelalte 80% sunt greutate moartă. Simplitatea nu înseamnă a avea mai puțin de dragul de a avea mai puțin. Înseamnă a elimina ceea ce nu servește pentru a face loc pentru ceea ce contează. Gândiți-vă la telefonul dumneavoastră. Câte aplicații aveți instalate și câte folosiți cu adevărat? Fiecare pictogramă de acolo este o microdecizie. Fiecare notificare este o întrerupere. Fiecare aplicație inutilă este zgomot mental. Mai puține alegeri înseamnă mai multă concentrare. Este matematică pură.
Dacă aveți 10 opțiuni de haine dimineața, consumați energie pentru a decide. Dacă aveți 3, decizia este rapidă și vă rămâne energie pentru ceea ce contează. Steve Jobs a înțeles asta, de aceea purta mereu aceleași haine. Nu era excentricitate, era o strategie de claritate. Beneficiul aici este transformator, lejeritate mentală, timp liber, mediu organizat. Începeți să luați decizii cu ușurință pentru că ați eliminat zgomotul. Este ca și cum ați curăța buruienile dintr-o grădină. Deodată, florile au spațiu să crească. Microacțiunea dumneavoastră acum este și mai simplă. Deschideți cutia de e-mail sau un sertar oarecare. Ștergeți sau aruncați 10 elemente pe care nu le folosiți. Doar 10. Nu trebuie să faceți o curățenie completă. Începeți cu 10. Senzația de ușurare este imediată. Aproape nimeni nu face asta în practică pentru că pare prea puțin. Dar tocmai în micime stă puterea. 10 elemente astăzi, 10 mâine. Într-o lună sunt 300 de poveri mai puțin în viața dumneavoastră. Dar dacă problema nu este doar ceea ce aveți, ci și ceea ce gândiți, următorul pas pare evident, dar ascunde cheia tuturor. Al 3-lea pilon, redefiniți scopul. Aceasta este schimbarea pe care aproape nimeni nu o face. Vă petreceți viața alergând după obiective care nici măcar nu sunt ale dumneavoastră. Sunt obiective pe care societatea le-a plantat în mintea dumneavoastră. Succes definit de alții. Fericire măsurată prin metrici externe. Este ca și cum ați folosit GPS-ul altcuiva pentru a ajunge la destinație. Urmați instrucțiunile perfect, dar ajungeți în locul greșit, pentru că destinația programată nu era a dumneavoastră. Era a cuiva care nici măcar nu vă cunoaște. Gândiți-vă la acea senzație. Atingeți un obiectiv important. Promovarea sosește. Mașina nouă este în garaj. Călătoria de vis se întâmplă. Și 2 zile mai târziu, golul revine. Deja căutați următoarea realizare. Este un hamster care aleargă pe roată. Mișcare constantă. Progres zero. Eliberarea vine atunci când vă conectați acțiunile cu valorile dumneavoastră esențiale. Când DC-ul dumneavoastră devine GPS-ul alegerilor dumneavoastră. Deodată, încetați să mai alergați în cercuri și începeți să mergeți în linie dreaptă. Fiecare pas are o direcție. Fiecare alegere are un sens. Joshua Becker, unul dintre marile nume ale minimalismului modern, are o frază puternică. Minimalismul nu înseamnă a avea mai puțin, înseamnă a avea spațiu pentru ceea ce contează. Observați diferența? Nu este privare, este claritatea priorităților. Beneficiul acestui pilon este cel mai profund dintre toate. Realizare autentică, pace interioară, autenticitate. Încetați să mai trăiți viața altora și începeți să o trăiți pe a dumneavoastră. Deciziile devin mai ușoare pentru că aveți o direcție clară. Nu devine mai ușor de spus. Da, devine mai semnificativ. Microacțiunea dumneavoastră este cea mai importantă dintre toate. Rezervați-vă 5 minute astăzi. Doar 5. Și răspundeți la această întrebare. Dacă ați avea doar 3 priorități în viață, care ar fi acestea? Nu vă gândiți prea mult. Lăsați-le să vină din inimă. Notați aceste 3 lucruri. Ele sunt noul dumneavoastră GPS. Cu această nouă claritate, viața încetează să mai fie o cursă nebună. Devine o călătorie intenționată. Fiecare zi are un scop. Fiecare alegere are greutate. Fiecare nu deschide spațiu pentru un da mai important. Aici devine interesant, pentru că acum vine ancora care va fixa toate acestea în mintea dumneavoastră. Când găsiți claritatea, excesul își pierde puterea. Claritate pentru a alege ce rămâne. Claritate pentru a elibera ceea ce apasă. Claritate pentru a spune nu urgenței și da importanței. Mai puțină grabă, mai multă claritate. Așa se trăiește cu adevărat. Nu este vorba despre a face mai puțin. Este vorba despre a face ceea ce contează cu prezență totală. Acum să sigilăm această intenție cu ritualul pe care l-am promis la început. Un ritual de 30 de secunde pe care îl puteți face chiar acum. Pregătiți-vă. O vom face împreună. Inspirați adânc cu mine. Inspirați numărând până la 5. 1, 2, 3, 4, 5. Țineți aerul timp de 5 secunde. 1, 2, 3, 4, 5. Acum expirați lent numărând până la 5. 1, 2, 3, 4, 5. Simțiți spațiul care se deschide în interiorul dumneavoastră. Acest spațiu este claritate. Repetați încă o dată cu mine. Inspirați profund, țineți și expirați încet. Aceasta este prezența. Aceasta înseamnă a fi cu adevărat viu. Vă amintiți bucla pe care am deschis-o la început?
despre cum a opri alergatul vă poate oferi mai mult timp și energie. Acum înțelegeți. Când încetiniți, vă concentrați pe esențial și vă aliniați cu scopul dumneavoastră, timpul se extinde. Energia se multiplică, pentru că încetați să le irosiți pe amândouă în lucruri care nu contează. Și eroarea subtilă pe care majoritatea o comite atunci când încearcă să simplifice este să creadă că simplitatea este despre cantitate, a scoate lucruri la întâmplare, dar simplitatea adevărată este despre claritate, a ști ce să scoți și, mai important, a ști de ce să scoți. Fără claritate, doar schimbați o dezordine cu alta. Ritualul zilnic pe care l-am promis? Tocmai l-ați făcut. 30 de secunde de respirație conștientă. Faceți asta în fiecare dimineață. Înainte de a lua telefonul, înainte de a porni computerul, înainte de a intra în modul de alergătură. 30 de secunde pentru a vă aminti că sunteți viu, că aveți alegeri, că puteți trăi cu claritate. Știți ce este cel mai eliberator în toate acestea? Nu trebuie să vă schimbați întreaga viață dintr-o dată. Nu trebuie să renunțați la tot și să mergeți să locuiți la munte. Nu trebuie să deveniți un minimalist radical. Trebuie doar să începeți. Un pas mic, o microacțiune, o respirație conștientă. Viața nu este un maraton pe care trebuie să-l câștigați. Este o plimbare de care trebuie să vă bucurați. Fiecare pas contează. Fiecare pauză are valoare. Fiecare moment de claritate construiește următorul. Gândiți-vă la ziua de mâine. Câte dintre lucrurile din agenda dumneavoastră sunt cu adevărat importante? Câte sunt acolo din obligație, frică sau obicei? Acum imaginați-vă că tăiați jumătate. Pur și simplu tăiați. Ce ar rămâne? Probabil ceea ce contează cu adevărat. Familia, sănătatea, proiecte cu sens, momente de conexiune reală. Nu aveți nevoie de permisiunea mea pentru a trăi așa. Dar dacă trebuie să auziți, iată, aveți permisiunea de a încetini. Aveți permisiunea de a spune nu. Aveți permisiunea de a alege claritatea în detrimentul haosului. Aveți permisiunea de a vă trăi viața, nu pe cea pe care o așteaptă de la dumneavoastră. Lumea nu se va opri din a se învârti rapid. Cerințele nu vor scădea magic. Notificările vor continua să vină. Dar dumneavoastră puteți alege cum să răspundeți. Puteți alege ritmul dumneavoastră. Puteți alege prioritățile dumneavoastră. Puteți alege claritatea. Este ca și cum ați învăța să conduceți în traficul haotic. La început, încercați să țineți pasul cu viteza tuturor. Vă stresați, faceți greșeli, ajungeți epuizat. Apoi învățați că puteți alege banda dumneavoastră, ritmul dumneavoastră, calea dumneavoastră. Traficul rămâne haotic. Dar dumneavoastră v-ați găsit modul de a naviga prin el. Claritatea pe care o căutați nu se află undeva departe. Nu se află în următoarea carte de autoajutor. Nu se află în următorul curs online. Se află în următoarea alegere pe care o veți face. În următorul nu pe care îl veți spune. În următoarea pauză pe care vă veți permite. Vă amintiți imaginea mașinii cu frâna de mână trasă? Această frână este excesul. Sunt obligațiile inutile. Sunt așteptările altora. Eliberați frâna. Nu trebuie să accelerați. Doar eliberați ceea ce vă împiedică să curgeți. Priviți-vă viața acum. Astăzi. Acest moment. Ce puteți elibera astăzi care vă va oferi mai mult spațiu mâine? Nu trebuie să fie mare. Poate fi un angajament pe care îl acceptați din politețe. Poate fi un abonament pe care nici măcar nu-l folosiți. Poate fi o îngrijorare care nu este a dumneavoastră de purtat. Adevărul este că știți deja ce trebuie să faceți. În adâncul sufletului știți. Ceea ce lipsește nu este informația, este permisiunea, este curajul, este primul pas. Și acest prim pas poate fi făcut acum, chiar în acest moment. Vă amintiți când erați copil și timpul trecea încet? O zi dura o eternitate. Nu era pentru că aveți mai mult timp. Era pentru că erați prezent. Fiecare moment era trăit pe deplin, fără grabă pentru următorul, fără vină pentru cel anterior. Doar prezență totală. Puteți recupera această senzație, nu revenind la copilărie, ci revenind la a fi prezent. Asta vă redă claritatea, capacitatea de a fi acolo unde sunteți, de a trăi ceea ce trăiți, de a simți ceea ce simțiți, fără filtre, fără grabă, fără vină. Secretul nu este în a face mai puțin în sensul de a vă priva, este în a face mai puține lucruri fără scop, pentru a avea energie pentru ceea ce contează. Este a schimba cantitatea cu calitatea. Este a schimba viteza cu profunzimea.
este a schimba impresia cu expresia autentică. Acum vreau să știu de la dumneavoastră, care dintre cele 3 microacțiuni o veți experimenta astăzi? Va fi masa conștientă, curățarea a 10 elemente sau definirea celor 3 priorități ale dumneavoastră? Partajați în comentarii. Alegerea dumneavoastră poate inspira pe cineva să facă și el primul pas. Și dacă acest videoclip v-a ajutat să găsiți puțină claritate în mijlocul haosului, lăsați un like. Abonați-vă pentru a continua această călătorie de viață intenționată. Pentru că adevărul este că nu suntem singuri în această căutare. Cu toții învățăm să ne oprim din alergat și să începem să trăim cu claritate, cu scop, cu prezență reală.